Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod mai special. Astăzi vom face derbiul de România, Steaua versus Dinamo. Ok, sper să vă placă și haideți să începem. Eu sunt Steaua pentru că sunt stelist, îmi pare rău de cei dinamoviști. Și haideți să vedem ce se va întâmpla. Să mă aud și începem meciul. Muniru, o pasă către Vlad Achim. Achim cu primul șut. Stați un pic să vă arăt. Da, mă rog. Eu joc pe cea mai grea dificultate, dacă nu știați. Ok, și haideți să vedem ce se va întâmpla. Muniru, de prost, Popescu, Achim, William de Amorim. William greșește și faultează. Dacă vreți să vă fac și un tutorial cum să descărcați patch-ul. Ok, Alibek, foarte frumos Alibek, o pasă către Gabi Tamaș. Gabi Tamaș. Vlad Achim și avem out. William de Amorim bate pentru Popescu. Popescu pentru Sulei Muniru. Muniru pentru Filip Haganovic. Un șut pe lângă poartă. Un șut destul de bun. N-a fost un șut foarte rău, dar se putea și mai bine. Mei Malangu. Îl știm cu toții, coșmarul stelei din viața reală. Ok, Popescu. Filip recuperează foarte bine Filip. William de Amorim. Sulei Muniru pentru Popescu, Ovidiu Popescu și la pauză s-ar putea să schimb pe Popescu, că este destul de slab. Niuere, care acum este la Steaua, dar în joc nu e. O să-l pun. O să fac și o carieră cu Steaua dacă vreți. Și ia. Mei Malangu, în offside, Dinamo putea să scrie. Sulei Muniru pentru Alibek. Sulei! Ce ocazie pentru Steaua! William de Amorim, o pasă bate pentru Popescu. Tamaș, sper să recuperezi. Nu face el. Niore și Pintili recuperează balonul. Niore și Aganovic, ce preluare Aganovic! Cea mai bună fază Alibek, te omor. Oh, mamă, ce fază! Am vrut să dau o scăriță. Dacă tot am făcut preluare, vreau să fie și un gol frumos, dar n-a fost. Pentru că se opune barat un adversar. Avem auto, dominăm pe Dinamo, așa e și în viața reală, numai că Dinamo de regulă înscrie. Ok, hai Mitra, o recuperare bună a lui Mitra pentru Aganovic îi trimite lui Filip. Haganovic, foarte bine, recuperează pentru un scurt moment. Și termină prima repriză. Jucăm mai bine decât cei de la Dinamo. Și cred că în a doua repriză putem marca. Filip. Alibek, aproape. Recuperare și aproape să și înscriem. Aganovic. Da, este. Băi, a ieșit tot ăsta. Ce e asta, Doamne, m-am grăbit. Și am dat din greșeală să centrez ușor. Am greșit, scuzați.
Ali Bek, un dribbling destul de slab. Ali Bek, o pasă către William de Amorim. Aganovic la balon. Aganovic. William de Amorim. Sulei Bară încă o dată. Haide, Mitreau, ce pasă slabă. Pintiliniu, acum Mei Malangu și Dinamo poate înscrie prin Nistor. Dinamo, gol Dinamo, incredibil, era un gol de la Dinamo. Nemeritat golul, dar ne luăm gol de la Dinamo. Olteanu recuperează, Olteanu. Denis Ali Bek. Nu contează, n-am mai jucat de mult FTS și acesta este... Nu contează, dar Ali Bek până la urmă era imposibil să nu rateze și el. Ok. Hai că avem aut, măcar să facem un egal cu Dinamo, măcar atâta să facem. Deci, dar credeam că se duce William de Amorim. Ia. Popescu. Avem aut. Nu contează dacă pierdem. Asta e. Oh, Penedo intervine extraordinar și Ali Bek poate să scriu acum prin Denis Ali. Nu se poate. Ali Bek. Pierdem contra Dinamo 1-0. Deci se termină Dinamo, câștigă cu 1-0. Asta este, nu contează. Și cam asta a fost episodul. Noi ne vom revedea în episodul următor. La revedere!